cât la sută e aportul medicului într-un tratament estetic și cât la sută tehnicianul? După părerea mea, e cam 50% pentru fiecare. Un medic foarte bun, în medicină dentară și în estetică în special, nu există fără un tehnician foarte bun. Și invers. Echipa asta, dacă nu-i sudată și nu-i rodată, tratamentele n-au cum să fie duse la bun sfârșit. Și de asta eu menționez tot timpul și promovez oamenii cu care lucrez, pentru ca oamenii să înțeleagă că nu doar eu tratez pacienții. Eu nu exist fără echipa de lângă mine, fără asistentele mele, fără tehnicienii cu care lucrez, fără managementul clinicii. Niciodată nu e vorba doar de mine. Poate că există senzația asta că doar eu tratez pacienții, nu. Eu fac parte dintr-o echipă. Că uneori sunt mai expus sau ies mai în față, se poate chestia asta, dar fără echipă nu se poate. Și în echipă fiecare e important și tehnicianul, după medic, e 100% cel mai important.